Am promis că voi veni cu tăierea în verde la păr, asta facem în acest tutorial. Vreau să vă prezint tăierea prin scurtarea lăstarilor. Subliniez acest lucru pentru a nu se înțelege că face scurtări la orice nivel, la orice organ al pomului. Deci doar intervenția asupra lăstarilor, scurtarea lăstarilor. Și vă răspundem la început la întrebarea când se face această intervenție. Această intervenție se face în prima parte a verii, mai exact în luna iunie, până la jumătatea lunii iulie. De ce se alege acest interval, această perioadă de timp? Pentru că avem două lucruri importante de rezolvat. Una, prin scurtarea lăstarilor, diminuăm amplitudinea lor, volumul lor și în acest fel dăm posibilitatea elementelor de rod pentru anul următor, adică formarea mugurilor de rod pentru anul următor. Asta e una la mână. Și al doilea lucru pe care noi îl urmărim prin această intervenție de scurtare a lăstarilor este faptul că formăm ramuri de rod cât mai aproape de elementele de bază ale pomului și o să vedem în continuare cum arată ele. Cum executăm această lucrare vom vedea imediat, pentru că trebuie să știm neapărat de unde scurtăm lăstarii, ce lungime trebuie să rămână ca să avem noi scopul atins, așa cum am spus mai înainte. În ultima parte a tutorialului voi răspunde la întrebarea ce se întâmplă dacă nu facem aceste lucrări. Așadar, vă sfătuiesc să rămâneți până la capăt, să aveți o imagine clară despre acest proces de tăiere în verde în lăstari. Trofim este numele meu și vă spun celor care încă nu știți, abonamentul pe acest canal este gratuit, iar dacă vă deranjează scrisul de pe ecran, vedeți că acolo e o pătrățică mică cu 2 de C în interior, atingeți pătrățica și scrisul dispare. Mergem mai departe. Acum intrăm la partea practică să vedem cum executăm această lucrare. Am văzut că o facem în prima parte a verii, am spus de ce o facem, haideți să vedem acum cum se execută practic. Așadar, suntem în fața unui păr, are circa 4 ani de zile, este intrat pe rod, este cumva într-un echilibru, avem și fructificare, da? Avem și rod, avem și răstare în creștere, foarte puternic să spunem așa, și trebuie să facem o tăiere în verde, cum am spus noi mai înainte, ca să apropiem rodul de pom, da? De ramurile principale și să dăm posibilitatea și mugurilor de rod în formare pentru anul următor. Așa cum avem de aici, în fața dumneavoastră aici, vedeți, avem aceste elemente de rod, da? Care s-au format după ce am scurtat această ramură anuală, a crescut un lăstar, 2. Și la bază aici mai avem încă un mugure, un pinten, în zona asta aici, vedeți? Avem un lăstar 2 și în felul acesta am obținut noi acum un element de rod 2 aici, aproape de ramura principală aici, aproape de pom. Bun. Acum, dacă acești lăstari erau vegetative, adică lungi, foarte lungi, făceam o scurtare și chiar am făcut aici o scurtare, mai înainte am trecut pe aici, am făcut o scurtare aici, nu acum, acum cred că 2 săptămâni, și au pornit o creștere nouă aici, iar pe acest lăstar fiind deja un lăstar care va deveni cel mai sigur o țepușă foarte veritabilă, da? Va fructifica aici în vârf. Aici nu umblăm. Deci la elementele care sunt țepușe, nuielușe, care deja arată că ele sunt oprite din vegetație, nu umblăm. Uitați, asta este o țepușă. Aici este mai lungă, da? Avem o nuielușă, se vede clar că și ea în vârf aici, deja se pregătește să facă un element de rod. Aici nu scurtăm, scurtăm doar lăstarii care nu promit acest lucru. Hai să ne uităm aici. Avem o ramură scurtată în primăvară de aici. Vedeți? A generat un element de rod scurt aici, o țepușă. Aici un pinten. În partea asta o nuielușă, vedeți că e mai lungă, are 20 de centimetri. Iar aici avem un lăstar care crește lung undeva la 60 de centimetri. Acum ce facem noi? Venim și scurtăm acest lăstar undeva la maxim 15 centimetri, da? De aici. Și atunci ce o să avem? O să avem o creștere în continuare, cum a fost și el, și în partea asta rămas vom avea elemente de rod și vom umple zona asta cu elemente de rod. Dacă avem lăstari în zona asta interioară, vedeți, cum e lăstarul ăsta, da? Nu îl continuăm, îl scoatem de undeva, de unde pornește el, de aici, da? Îl scoatem, să generăm o creștere nouă în partea exterioară. Și deja avem, vedeți dumneavoastră, am făcut o scurtare de deasupra unei
nu e lușe, să spunem așa, sau o țepușă mai lungă, cu element de rod în vârf. Aici deja se prefigurează un element de rod în vârful acestui element. Mergem mai departe și ne uităm așa. Avem aici 1, 2, 3 lăstari care au pornit de undeva din ramura asta scurtată în primăvară. Avem, ia să vedem mai clar așa, avem așa, avem aici un pinten, o ramă scurtă, o ramură care am scurtat-o noi undeva la 10 cm. Și avem aici o țepușă foarte scurtă, da? Și aici avem 2 răstari viguroși. Ei, acum noi din acești 2 răstari viguroși ne orientăm să eliminăm unul pentru că se aglomerează, da? Îl eliminăm de dedesubtul lui, de undeva, de unde pornește celălalt lăstar. Vedeți? Lăstăm lăstarul ăsta să conducă mai departe ramura, vedeți? De aici facem o scurtare și mergem în continuare aici, facem încă o scurtare acum în verde, adică în lăstar. Să avem aici elemente de rod și încă o creștere pentru anul următor. Aici în interior, vedeți, tot aici paralel cu ramura de mai înainte, avem tot așa o creștere. Deci avem o creștere. Am scurtat ramura asta în uscat, care are undeva tot așa 12 cm, asta de aici. Vedeți? Și a generat așa. O nuielușă scurtă aici, foarte bună, încă una mai lungă în partea opusă asta, foarte bună, și avem și acest lăstar care a plecat în continuare de prelungire. Nu mergem în continuare pentru că avem și acest lăstar care l-am lăsat noi și atunci renunțăm la el și lăsăm doar cele 2 elemente de rod. Și să vedem cum arată acum. Vedeți? L-am suprimat de aici și a rămas elementul ăsta de rod și cu ăsta. Și avem fructificare în zona asta de aici. Dacă nu facem această lucrare în verde, cum am arătat aici, am promis că o să spun ce se întâmplă dacă nu facem această lucrare. Dacă lăsăm lăstarii nescurtați, ramura în primăvară va genera doar elemente în partea superioară. Sau în cel mai bun caz până la jumătate. În rest, în partea de jos se degarnișeze. De ce? Pentru că mugurii se înhibă atât de mult încât nu mai pot porni vegetație. Și pornesc în vegetație cei din partea superioară. Așa se întâmplă dacă nu scurtăm în verde. Și atunci ce facem noi? Avem de-a face cu niște extensii care se vor rămâne atârnânde și ne vom îndepărta de ramura mamă. Adică rodul nu o să fie aproape aici, așa cum vedem aici, da? Nu o să fie aproape. Cu toate aceste elemente de rod, vom avea niște rod îndepărtat cu toate ramurile de rod atârnânde și eventual trebuie să le susținem cu ceva prin legări cu ață sau altceva. Deci asta facem noi acum. Mergem mai departe și vă arătăm. Avem un lăstar aici scurtat la 10-15 cm maxim. Aici avem alt lăstar, la fel, 10-15 cm maxim. Aici la fel, 10-15 cm și așa mai departe. Venim aici, vedeți, pleacă ramura asta. A fost scurtată de undeva la 20 de centimetri, prea lungă, și vedeți partea de aici a rămas degarnisită. Deci am lăsat prea mult, 20 de centimetri, trebuia lăsat 10-12 centimetri, era suficient bucățica asta. Am lăsat în plus încă atât, a rămas degarnisit. Acum ce facem noi? Scurtăm la 10 cm maxim aici. Maxim, ca să avem elemente de rod aici și atât. Nu umblăm mai mult, nici în anul următor nu lăsăm, ne întoarcem eventual înapoi la un element mai apropiat de pomă sau chiar aici ne întoarcem. Și mergem mai departe aici, în partea superioară, ramura asta este ca și cea de jos, deci degarnisită, facem scurtări clare la 10 cm, elemente de rod, nu mai mergem mai departe cu ele mai lung de atât. Aici, vedeți, a făcut o scurtătură, da? O ramură scurtată, a generat un element aici, încă unul aici și un fruct aici. A făcut o scurtare în verde, acum câteva 2-3 săptămâni aici, vedeți că a generat alt lăstar deja. Și ăsta crește în continuare. Cred că o să renunț la partea asta puternică și rămân cu rodul ăsta aici, pentru că voi avea concurență aici în zona asta cu ramura principală. Și nu vreau acest lucru. Deci îl voi scurta clar de aici, vedeți? Eliminând partea asta de ramură de 2 ani,
ramura anuală de anul trecut cu lăstarul ăsta cu tot. Și rămân doar aceste elemente. Astea sunt elemente clare de rod. Anul acesta s-au format deja, vor fructifica la anul. Aici acest lăstar care îl vedeți că l-am scrutat eu, nu a avut aceeași pornire ca acești lăstari. Nu a avut o tendință de a deveni o ramură de rod. Nu și-a format un mugure cât de cât acolo bombat. Și a avut o creștere ca orice lăstar. Uitați cum este, de exemplu, ăsta de aici. Așa a fost, cum este ăsta de aici. Este clar că ăsta nu are o pornire sau nu are o tendință de a deveni un mugure de rod aici. Și atunci eu am preferat să-l scurtez, să generez alte lăstari de vigoare mult mai mică, iar pe partea asta rămasă să formeze elemente de rod. Mergem mai departe și facem același lucru. Dacă avem două ramuri, oprim una care ne convine, care e pe poziție bună. Aici avem de-a face cu un păr tăiat în rând de păr tăiat în palmetă, deci nu ieșim către exterior, către interval. Scurtăm pe cel care pleacă către exterior și lăsăm 10-15 cm care pleacă pe linia rândului. Așa mergem mai departe, unde avem suprapunere aglomerări, eliminăm. Aici, de exemplu, avem o tăiere scurtă de 8 cm, vedeți, în ramură, în primăvară, și a generat un lăstar 2. Oprim doar unul pentru că deja se aglomerează zona asta aici și iese și în afara rândului. Ramura asta nu avem ce face, nu avem lăstari, deci facem tăieri în lăstare, da? Scurtăm 10, 12, maxim 15 cm. La fel și aici, da? Iar partea asta este ramura de schelet de prelungire. Asta, de fapt, este ramura de prelungire, da? Ne oprim aici, să nu depășim linia pomului. Ne oprim aici și facem scurtări la toți acești lăstari care continuă să crească, să ne extindem cu ramura de rod. Iar aici, vedeți, la asta nu mai umblăm pentru că deja are un mugure format în partea superioară, da? În vârf aici avem mugure format ca element de rod. Ne oprim aici. Ne uităm peste tot să vedem unde mai avem elemente de rod. Dacă este acest element de aici, cum este acesta, vedeți? Viguros aici, așa, îl scoatem de la inel, pentru că aici avem alte elemente mult mai subțiri și mai predispuse la fructificare. Așa facem peste tot, scurtăm 10-15 cm și am făcut o treabă bună. În partea superioară, aici ne uităm așa în ansamblu și vedem așa. Aici avem formată din tăierea în uscat, în primăvară. Avem o scurtătură de aici făcută la 10-12 cm. Avem elemente de rod 1, 2, 3 și pintine aici. Și atunci facem o scurtare în continuare și anul acesta la 10 cm maxim. Continuăm fructificarea aici. Iar în partea de sus nu mai avem ce scurta pentru că avem doar ramuri scurte de rod care sunt predispuse la fructificare. Deci nu mai umblăm la tăierea în verde aici pentru că deja avem rod în vârf. Ne mai uităm, scurtăm în continuare tot așa la ce a rămas de scurtat, analizăm lăstarii scurți, am spus care sunt de producție, îi lăsăm, lăstarii care sunt lungi, cum este acesta, vedeți cât este de lung, pornește de acolo și vine încoace, are 1 metru. Îl facem element de rod, facem ramură de rod aici la bază. O facem ramură de rod la bază aici, să genereze element de rod aici în zona asta, să umplem zona asta de aici frumos. Aici la fel avem lăstar care trebuie scurtat și aici, 10-15 cm. Ăsta de aici, dacă vine din interior, vedeți? N-a fost scurtat, a fost un lăstar foarte micuț aici, a fructificat, a făcut o bursă aici și încă un lăstar puternic. Îl scurtăm și pe acesta la 10 cm, nu lăsăm mai mult. Mai avem pe partea asta, pe latura asta în stânga noastră, această șarpantă care a generat aici niște elemente de rod pe o scurtătură, pe o ramă scurtă de 10 cm. Avem fructificare, avem elemente noi, altă scurtătură aici, vedeți, undeva la 15 cm, avem element de rod aici, avem și pe aici, peste tot, scurtăm încă o dată la 10 cm, 12 cm maxim, formăm alte elemente de rod și avem o încărcătură perfectă. Deci ce avem noi acum? Avem așa, avem lăstari care produc substanță
elaborată pentru toate fructele și pentru mugurii aflați în diferențiere. Avem producție pentru anul următor, muguri care sunt pregătiți. Avem fructe normal pentru vârsta lui și puterea lui stabilă, să spunem așa, fizică, suficiente, deci pomul este în echilibru. Dacă mai constatăm că mai găsim un lăstar care trebuie scurtat, cum este acesta de exemplu, vedeți, vine către exterior, face un fel de coroană rotundă, într-o formă de vas, să spunem așa. Scurtăm și pe acesta la 12 cm maxim, să facem elemente de rod și în rest nu mai umblăm, lăsăm pomul așa cum se vede în imagine. Ăsta a fost tutorialul. Consider că am atins elementele principale, așa cum am spus la început. Până la următorul tutorial, vă spun la revedere și succes pe toată linia.